Alături de noi și fostul președinte al Curții Constituționale, Augustin Zegrean. Bună ziua, domnule președinte, vă mulțumesc foarte mult pentru că sunteți alături de noi. Ați ascult... E foarte greu să motiveze, pentru că motivele pentru care poate fi oprită candidatura universitară sunt strict prevăzute de Constituție și de lege. Deci nu poți să faci teorie acolo multe. Dar ce ar fi putut să stea la baza acestei decizii a Curții, domnule Zegrean? Adică există vreun articol care ar putea să ducă la o astfel de anulare a unei candidaturi? Ce ar fi putut să fie? Că da, nu s-a mai întâmplat. Ar fi putut să fie. Sunt mai multe. Da. Este articolul 16 din Constituție care spune că pot obține funcții publice, deține funcții publice, cetățenii români cu domiciliu în țară. De exemplu, trebuie să putea întâmpla să găsească că doamna nu mai are domiciliu în România. Și atunci are. Puteau să-i respingă candidatura. Sau că nu are 35 trebuie pentru candidatura președinte, că nu a prins 35 de ani. Și atunci are ce putea respinge candidatura. Se mai putea respinge candidatura dacă făcea parte din categoria persoană care nu au voie să se asocieze în partide politice. Dar asta e numai când candidează la un partid, că dacă candidează la președinția României, toți președinții de până acum făceau parte dintr-un partid politic. Da. Bună ziua, Monica Tatoiu sunt. Vreau să vă întreb, este posibil ca la depunerea listelor partidului SOS pentru parlamentare, partid SOS care a propus-o pe doamna Șoșoacă la prezidențiale, să se întâmple... Dacă președinte este. Exact. Să se întâmple, se spune că partidul cu persoana se identifică. Există posibilitatea să fie invalidată și candidatura partidului pe listele parlamentului? Pe baza acelorași principii? La partid nu sunt chiar aceleași principii, dar mare parte dintre ele există. Pentru că la partid, de exemplu, nu poate să-i spune că n-are voie să facă parte într-un partid politic, că after viața lui munca lui să facă politică. Nici că nu are voie să meargă la ambasada Rusiei, pentru că ăsta nu e motiv prevăzut de lege. Deci, sunt motivele prevăzute de lege și condiția esențială este să aibă alea semnăturile. Și semnăturile să fie reale. Da, Curtea Constituțională nu verifică semnături. Curtea Constituțională primește listele de semnături de la... Nici nu le primește, primește candidatura doar de declarația de acceptare a candidaturii de la biroul electoral central, se trimite la curte un exemplar și dacă cineva contestă că nu ar fi avut semnăturile necesare, Curtea poate să ceară. Asta e. Poate să ceară dosarul cu semnături. Am făcut odată asta și... Bun, ele pot fi false. Vreau să vă mai întreb ceva, domnule Zegrean, până vedem motivarea. Se vorbește despre ridicarea imunității din Parlamentul European. Se poate face acest lucru? Are CCR-ul vreun atribut în zona aceasta? N-are nicio treabă. Deci și aici vom ajunge doar probabil cu vot în Parlamentul European, dacă există probabil o sesizare în acest sens, nu? Da, și ridicarea imunității nici măcar nu excluze din Parlamentul Europei. Corect. Și la noi au fost deputați și senatori care aveau imunitatea ridicată, dar și vădeau de treabă în continuare acolo. Severin, imunitatea îi ferește doar de lege, de închisoare,